La o nouă emisiune, Cercetați Scripturile, sunt Gabriel Iarca, gazda dumneavoastră. În seara aceasta, cu bucurie, o să vă prezint unul dintre colaboratorii noștri, un colaborator de bază care a luat naștere cu mult înainte să începem noi proiectul Cercetați Scripturile și se numește Institutul Național de Studii Biblice prin Corespondență Sola Scriptura. Ei bine, ceea ce cei de la Sola Scriptura fac este un lucru fantastic de a-i ajuta pe oameni să studieze Scriptura. Dacă n-ați avut până acum ocazia să faceți lucrul acesta, vă îndemn să intrați pe site-ul lor, solascriptura.ro, sau să mergeți la oricare dintre filialele lor din țară. Din câte știu eu, în toată țara, în toate județele din țară, au câte o filială, așa că mergeți acolo. Cereți să fiți înscriși și în fiecare săptămână veți primi prin poștă teste, cărți ca să studiați Biblia. Puteți să studiați fericirile, aveți un studiu de sănătate, aveți un studiu de familie, pentru toate nevoile, pentru tineri și studiu academic, desigur, de 2 ani. Eu personal am făcut studiul acesta când eram, nu știu, în clasa 8-a sau clasa 7-a și mi-a prins foarte bine. Era chiar la începutul acestui institut, acestui proiect. Apreciez foarte mult consecvența și maturitatea lor. Beneficiați de acest proiect, este unul extraordinar, nu uitați cursurile de la Sola Scriptura de studiu al Bibliei, nu le ratați. Ei bine, și în această seară suntem în măsură să anunțăm o nouă întrebare pentru concurenții noștri. Acum 3 săptămâni au venit foarte multe răspunsuri corecte. În jur de 60 de persoane ne-au trimis SMS, așa că nu vom putea să spunem numele tuturor și numele celor care ne-au trimis, fiind un număr foarte mare. Însă, cu siguranță că o să anunțăm personal și ei vor primi cadoul nostru. De asemenea, vrem să anunțăm și întrebarea pentru concurs în seara aceasta. Luați telefonul. Aveți afișat pe ecran numărul de telefon 0741 059 059 și fiți pregătiți să ne trimiteți răspuns la următoarea întrebare. Unde ni se spune despre un copil că a avut o copilărie foarte asemănătoare copilăriei lui Isus? Varianta A, Judecători, capitolul 13. Varianta B, 1 Samuel 2. Varianta C, 1 Samuel 16. Sau varianta D, Daniel 1. Gândiți-vă bine și trimiteți-ne un SMS cu răspunsul care dumneavoastră îl considerați corect. Și în seara aceasta avem din nou invitați speciali. Suntem convinși că vă veți simți bine și vă veți bucura alături de noi. Rămâneți împreună cu noi să aveți o seară cât mai frumoasă. Doamnelor și domnilor, cu drag la Cercetați Scripturile și în seara aceasta avem pregătite noi întrebări și noi provocări pentru fiecare dintre dumneavoastră. Sperăm că fiecare întrebare și fiecare răspuns, fiecare concurent pe care îl avem în platou vă încurajează să citiți Biblia în fiecare zi. Nu uitați că David la un moment dat spune: strâng cuvântul tău în inima mea ca să nu păcătuiesc, da? Noi de cel mai multe ori ne lamentăm spunând: suntem păcătoși, suntem păcătoși, suntem păcătoși. Desigur că suntem, pentru că Biblia nu o strângem în inima noastră, da? Așa că în seara aceasta la Cercetați Scripturile suntem pregătiți să strângem Biblia în inimi, să cercetăm, să aprofundăm și nu doar așa la prima vedere citim un text, ci îl studiem, da? Împreună cu noi în platou este domnul diaconul Liviu din Mălăiești. Bine ați venit! Bine v-am găsit! Cum vă simțiți? Cum e la noi în platou? Ok. E în regulă, da? Drum, cum este? Iarnă? Acum e mai cald. Acum e bine, nu? Da. A fost timp și mai greu și temperaturi și mai scăzute. Am observat că aveți preocupări foarte diverse, și muzică, și cărți. Și așa mai departe. Vă plac? Da, îmi place să citesc foarte mult și citesc mai multe decât Ben Carson uneori. Oh, super, da. super.
Biblia, cam în ce mod o citiți? O citesc problematici personale. Sigur. Nici nu este, nu e o rețetă pentru fiecare, domnule, trebuie să citim toți la rând sau fiecare trebuie să se hrănească. Asta e cel mai important lucru. Ba, de multe ori chiar nu este de recomandat să citești la rând, pentru că de cel mai multe ori intenția e să-ți împlinești norma, nu neapărat să rămâi poate pe un verset mai mult și să studiezi cu adevărat, da? Însă fiecare are propriul lui mod de a citi Biblia. E bine, ne spune și dumneavoastră, cu drag, vă rugăm, cam ce reprezintă Biblia pentru dumneavoastră? Care e motivația pentru care o citiți? Biblia este o cetățuie personală a tainelor. Este ca o cetățuie, ca o cetate, dar mai micuță, în care se găsesc, poți să te duci în ea. Acolo sunt îngeri care o veghează și ești ocrotit de acei îngeri și ei îți povestesc prin Duhul Sfânt despre cum era vremea patriarhilor, a profeților. Poți să stai de vorbă cu patriarhii, cu profeții, dar să te aduci aminte că acea istorie este cea mai viabilă și la fel fenomenul economic, cum era în vremuri trecute și multe alte fenomene ale științelor sau ale diverselor... Care au legătură cu ce se spune în Biblie. Bun. Și acolo se manifestă managementul lui Dumnezeu referitor la cum s-a derulat în trecut. Uneori istoria se repetă și cuvântul iese din nou de la Dumnezeu pentru noi astăzi, într-o variantă probabil care va trebui să o deosebim de data aceasta altfel. Ei bine, foarte interesantă definiția sau explicația care ne-ați oferit-o. Cu drag vă oferim tricoul nostru, să-l purtați. Mulțumesc. Și să vă aduceți aminte de emisiunea noastră. Ei bine, suntem pregătiți să începem. Da? Suntem la primul nivel, avem 7 întrebări. Dacă ne veți oferi 5 răspunsuri corecte, cu drag mergem pe mai departe. Da? Prima întrebare din concursul nostru este următoarea. Ce a spus Domnul Iisus că se va întâmpla cu cei blânzi? Varianta A, vor vedea pe Dumnezeu. Varianta B, vor fi chemați fiii lui Dumnezeu. Varianta C, vor fi înălțați. Varianta D, vor moșteni pământul. Despre cei blânzi se spune că vor moșteni pământul, deci varianta D. Răspuns final, varianta D, vor moșteni pământul. Este un răspuns excelent. Matei 5:5 ne confirmă lucrul acesta. E bine, avem 10 puncte, haideți să mergem pe mai departe. Câți călăreți apar în Apocalipsa, capitolul 6? Da? Acolo sunt ceva detalieri și spune și exact câți călăreți. Da? Varianta A, 7, varianta B, 4, varianta C, 6, varianta D, 3. Câți călăreți credeți că apar 4. în Apocalipsa 6? 4. Răspuns final 4? Da. E bine, domnul Liviu, Apocalipsa 6, de la versetul 2, ne relatează că sunt 4 călăreți. Răspunsul este excelent, varianta B. Varianta B era și răspunsul corect. Cea de-a 3-a întrebare. Ce a spus Iisus că ar trebui să facem atunci când postim? Varianta A, să ne ungem capul și să ne spălăm fața. Varianta B, să nu ne întristăm ca ipocriții. Varianta C, să nu ne arătăm lumii că postim. Varianta D, să ne rugăm. Varianta A, să ne ungem capul și să ne spălăm fața. Varianta A, să ne ungem capul, să ne spălăm fața. Răspuns final, da? Da. Bine, Matei 6 cu versetul 17, acolo de la capitolul 5 până la capitolul 7 este o pledoarie extraordinară. De fapt, predica de pe Muntele Fericirii și spune să ne ungem capul și să ne spălăm fața corect. Varianta A este, avem deja 30 de puncte. Următoarea întrebare. Câte săgeți a tras Ionatan ca semn înspre David? Da? Varianta A, 2 săgeți. Varianta B, 4 săgeți. Varianta C, 5 săgeți. Sau varianta D, 3 săgeți. Varianta A, 2 săgeți. Varianta A, 2? Da. Răspuns final? Da. E bine, domnul Liviu, 1 Samuel, capitolul 24, cu versetul 14, menționează că 3 săgeți a tras. 3 săgeți a tras și era un semn, da, în funcție de răspunsul lui Saul sau de atitudinea lui Saul. Deci varianta D era varianta corectă. Nu e nicio problemă, haideți să mergem mai departe. Conform celor 10 porunci, să nu te închini înaintea unui chip cioplit,
Pentru că Dumnezeu este cum. Deci spune acolo să nu te închini. De ce? Pentru că Dumnezeu este cum. Varianta A, singurul Dumnezeu. Varianta B, un Dumnezeu gelos. Varianta C, un Dumnezeu răzbunător. Varianta D, un Dumnezeu atotputernic. Un Dumnezeu gelos, varianta B. Varianta B, un Dumnezeu gelos. Atât în Exodul cât și în Deuteronom este specificat lucrul acesta corect. Varianta B este un Dumnezeu gelos. Haideți să vedem următoarea întrebare. Unde a căzut a treia categorie de sămânță din pilda seminței? Da? Avem 40 de puncte. Dacă mai dați un răspuns corect, mergem cu drag pe mai departe. Deci, unde a căzut a treia categorie de sămânță din pilda seminței? Varianta A, pe loc bun. Varianta B, între spini. Varianta C, pe loc stâncos. Varianta D, lângă drum. Varianta C, pe loc stâncos. Varianta C, pe loc stâncos. Ei bine, prima dată a căzut pe loc bun, pe lângă drum, ce scuze, da? Prima dată lângă drum, apoi la final pe loc bun, iar între două sunt acestea, spin și stâncos. Ei bine, prima dată sau a doua oară este pe loc stâncos și a treia oară între spini, da? Și spun că spinii au înnăbușit. Deci corect era varianta B, da? Da. Între spini. Nu e nicio problemă, mai avem o întrebare, avem 40 de puncte, haideți să o atingem pe aceasta, da? Ce carte este înainte de Iov? Varianta A, Estera. Varianta B, Neemia. Varianta C, Ezra. Varianta D, Rut. Înainte de cartea Iov, ce carte este în Biblie? Nu vă grăbiți, stați liniștit. Hai să vedem care dintre aceste patru. Estera. Rămâneți cu varianta A, Estera? Da. E bine, domnul Liviu, răspunsul dumneavoastră este un răspuns excelent, excelent, felicitări, Estera este înainte de Iov și ați atins 50 de puncte. Cum vă simțiți? Am puțin frustrat că se putea un pic mai bine. Da, trebuie să fiți doar un pic atent, nu vă grăbiți, acum noi nu mai avem timpul, stați liniștit, analizați fiecare întrebare, e ok? Da? Deci nu trebuie să fie nicio grabă. E bine, cu drag, vă ofer această carte. Ați reușit să o citiți? Da, am citit-o. Cum vi s-a părut? Pentru tineret este deosebită, este de punct de vedere al evangelizării, dar și cu cei care sunt în biserică se acomodează ușor. Este o carte foarte simplu scrisă, foarte clar. Am fost foarte încântat, foarte încântat. Cu drag vă ofer, poate să dați mai departe. Da. Iisus este totul, prietene. Și desigur, și din partea sponsorilor noștri, aveți un voucher din partea magazinului online IT Galaxy. S-a dat cu 10 trepte înapoi, pe vremea când a fost vindecat Ezechia. Excelent, excelent, da. Răspunsul meu este foarte bun, varianta A, ca un semn pe cadranul solar al lui Ahaz. Felicitări, avem 70 de puncte. Cea de-a noua întrebare. Aceasta este o întrebare care trebuie să o gândiți bine, da? Nu e scris concret în Biblie, dar întrebările noastre au de-a face și cu istorie și geografie biblică. Câte zile a stat Noe în arcă? În total, cât a stat în total în arcă? Varianta A, 40 de zile și 40 de nopți. Varianta B, 6 luni. Varianta C, aproximativ un an. Varianta D, un an și jumătate. Varianta C, aproximativ un an. Varianta C, aproximativ un an. Sunteți convins? Da. Da? De unde știți Păi, detaliul acesta? când s-a terminat corabia, de obicei în anul 600 a intrat, în anul 600 a ieșit și exact când s-a dat corabia era luna aproximativ aceeași după câte se spune. Excelent, excelent, corect. Aproximativ un an a stat Noe în arcă. Aproximativ un an. Varianta e cea de-a patra întrebare, da? Sună în felul următor. Care era semnul distinctiv al apostolului Pavel în scrisorile pe care le scria? Avea el ceva care se regăsește în toate scrisorile lui. Varianta A, marca salutările cu propriul său scris. Varianta B, se numea pe sine robul lui Hristos. Varianta C, vederea slabă. Varianta D, binecuvântarea finală.
atenție, în toate. Da? Deci e vorba în toate. Ce părere aveți? Sunt între A și B, marca salutările cu propriul său scris, nu știu... Vă aduc aminte de variantele ajutătoare? Da, mă știu, dar deocamdată se numea pe sine robul lui Hristos, nu știu dacă chiar făceam toate, cu evrei de obicei nu începe așa, cred că rămân la A. Rămâneți la A. Marca salutările cu propriul său scris. Da. E bine, domnul Liviu, nu numai în a doua Tesaloniceneni 3, dar și în alte epistole, marca salutările cu propriul său scris corect. Varianta A e răspunsul corect, da? Asta este lucru la final. Multe din scrierile lui nu le-a scris el, avea persoane cărora le dicta, însă salutul îl scria el cu propria lui mână, da? Simțea el că e mai aproape de suflet să facă lucrul acesta. Avem 110 puncte, încă 3 întrebări. Dacă îmi dați 2 răspunsuri corecte, cu drag mergem mai departe. Care este singurul loc din Scriptură unde Hristos este numit viața noastră? Exact așa e menționat. Iisus Hristos, viața noastră. Varianta A, 1 Corinteni. Varianta B, Efeseni. Varianta C, Filipeni. Varianta D, Coloseni. Mă bat între... De fapt, nu știu, aș vrea să varianta ajutătoare scoateți... Scoatem 2? 2, da. Scoatem 2 și vom scoate varianta A, 1 Corinteni, varianta B, Efeseni. Rămâne varianta C, Filipeni și varianta D, Coloseni. Ce variante rămân? Rămân varianta C și varianta D. Cred că varianta D. Varianta D? Da. Răspuns final? Da. Ei bine, capitolul 3 cu versetul 4, exact lucrul acesta îl specifică viața noastră, iar cartea unde e specificat lucrul acesta este Coloseni. Felicitări! Varianta D era răspunsul corect. Avem 130 de puncte și încă 2 întrebări, da? Doamne ajută pe mai departe. Despre cine se menționează că avea o râvnă deosebită pentru cei din Laodiceea? Varianta A, Ioan. Varianta B, Epafra. Varianta C, Erast. Varianta D, Trofim. Se spune despre ei că avea o râvnă deosebită pentru cei din Laodiceea. Varianta B, cred că e Epafra. Varianta B, Epafra, îmi cer scuze. Da? Da. E răspunsul final? Da. E bine, domnul Liviu, nu pot decât să vă felicit din nou. Corect răspuns. Varianta B, Epafra. Epafra este cel, sau e menționat acolo în Coloseni 4 cu 12, spune, dom'le, el are o râvnă deosebită, mi se pare, pentru cei din Colose, dar și pentru Laodicea. Specifică lucrul acesta, da? Felicitări, avem 150 de puncte, suntem la nivelul al 3-lea, dar mai avem o întrebare, haideți să o luăm și pe acesta. Unde apare Iona prorocind? Unde apare Iona prorocind? Varianta A, în Isaia. Varianta B, 1 Împărați. Varianta C, a doua Cronici. Varianta D, a doua Împărați. Deci, practic, nu avem treabă cu cartea Iona. Unde apare prorocind? Mă bat între 1 Împărați și a doua Împărați. Nu știu dacă și Cronici, dar Isaia în niciun caz. Merg pe a doua Împărați. Mergeți pe a doua Împărați? Varianta D. E bine, capitolul 14 din a doua Împărați. Excelent! Capitolul 14 din a doua Împărați îl menționează acolo pe Iona, că s-a făcut după prorocia lui Iona, da? Felicitări! Avem 170 de puncte. Cum vă simțiți? Mai bine. Mai bine? Da? A fost greu până acum? Cum vi s-a părut? La una dintre întrebări a fost chiar mai dificilă, alta trebuia să fiu mai atent. Da, cred că puteați să le faceți pe toate până acum, dar un pic de atenție. Nu-i nimic. Acum, la nivelul al 3-lea, lucrurile se complică puțin, întrebările sunt ceva mai grele, însă până atunci, cu drag, vă ofer premiile din partea sponsorilor noștri. IT Galaxy vă oferă 50 de lei ca să faceți cumpărături și, de asemenea, Viață Sănătate, 50 de lei, puteți cumpăra orice carte de la dânsii, chiar și după internet,
viațesănătate.ro, da? Da. Ei bine, haideți să facem o scurtă pauză și să revenim cu cel al treilea nivel. Doamne ajută să atingem, de ce nu chiar și marele premiu. Doamnelor și domnilor, rămâneți alături de noi. Domnul Diacon Oliviu, suntem la al treilea nivel. Aici lucrurile sunt puțin mai greoaie, mai grele puțin, dar cred că vom face față. Cam care este lucrul pe care îl faceți când vreți să vă relaxați, să vă liniștiți acasă? Sunt ca un mic grădinar, lucrez în grădină, iar recrearea pe care o am uneori, în timp ce am diverse activități, mă recreez compunând muzică. Super, super. Deși nu am foarte multă harismă în cunoașterea oficială a muzicii din punct de vedere profesional, totuși am compus foarte multe cântece și unele urmează să fie finalizate, altele deja sunt finalizate într-o anumită măsură. Super, felicitări! Mă bucur când oamenii au pasiuni și își petrec timpul într-un mod folositor. Sau mai fac și versuri la așa ceva, am și poezii, prostă de poezii frumoase. Știi ce am descoperit de curând? Citind pilda talanților, mi-am dat seama de un lucru șocant, să zic așa. Adică acolo spune că Domnul ne-a dat poate la unii 1 talent, la alții 2 talanți, la alții 5 talanți. Și e foarte interesant că Domnul spune că dacă ai rămas doar cu talentul ăla, spre exemplu, talentul muzică sau talentul, nu știu, arhitectură sau eu știu ce altceva, da? Dacă ai rămas doar cu talentul ăla, El ne va trage la socoteală pentru că trebuia să mai facem încă un talent, trebuia să mai împreună cu El să ne dezvoltăm, să mai avem încă un talent. Cine a avut un talent și l-a păstrat, neavând 2 talanți, a fost judecat de către Dumnezeu. Așa că eu cred că Dumnezeu ne-a chemat să fim niște oameni foarte creativi, să ne dezvoltăm, să creștem, să fim foarte valoroși, da? Foarte valoroși. E bine, domnul Liviu, mă bucur pentru aceste preocupări. Haideți să începem cel de-al treilea nivel. Cred că cunoașteți foarte bine care sunt detaliile. Avem din nou 7 întrebări. Fiecare întrebare are câte 50, fiecare răspuns corect are câte 50 de puncte. Putem la fiecare întrebare să scoatem câte un răspuns sau 2 greșite. Asta decideți, da. Însă va trebui să scoatem din punctajul acelei întrebări. Scoatem 10 sau 20 de puncte în funcție de câte răspunsuri vom scoate. Da? Sunteți pregătit? Da. Haideți să vedem prima întrebare. Care carte a Bibliei nu conține nicio fericire? Adică nu este niciun verset care să înceapă cu ferice de cineva sau ceva. Varianta A, Deuteronom, varianta B, Isaia, varianta C, Ezechiel, varianta D, Ioan. Deci, în ce carte sau ce carte a Bibliei nu conține nicio fericire? Isaia conține, Deuteronom conține binecuvântări, dar nu mai știu dacă sunt ferice, dacă zice ferice. Pe undeva zice ferice de cele sterpe, am impresia prin Isaia. Ezechiel, nu știu. Aș vrea să se scoată. Vreți să scoatem un răspuns? Două, da? E bine, scoatem primele 2, varianta A, Deuteronom, varianta B, Isaia. Rămânem cu C, Ezechiel, D, Ioan. La Ioan cred că e vorba despre ferice de cele sterpe care... cred că rămân la Ezechiel, varianta C. Rămâneți varianta C, Ezechiel, da? Da. E bine, răspunsul corect este varianta C, Ezechiel. Excelent, excelent, felicitări. Mai aveți încă 30 de puncte, da? Am scăzut 20. Răspuns corect, C, Ezechiel. Haideți să vedem cea de-a doua întrebare. Un personaj tare care ar fi putut fi catalogat de Pavel ca fiind slab. Fiți atent că aici trebuie să gândiți, da? E o întrebare de gândire. Varianta A, Isaac. Varianta B, Daniel. Varianta C, Samson. Varianta D, Esau. Deci la un moment dat, apostolul Pavel dă o caracteristică a unui om slab, da? Și caracteristica asta s-ar putea regăsi, sau se regăsește sigur la unul dintre cei 4. Haideți să vedem care dintre ei. La ce? Cred că varianta C.
Varianta C, Samson? Da. Vă aduceți aminte și ce anume din ce a spus Pavel var? Spunea că în posturi nenumărate, în prigoniri, dar să fiu atent dacă e vorba de așa ceva, în prigoniri, și apoi specifică că în toate acestea el era mai mult decât biruitor, numai că... Țineți cont de acest cuvânt de la final, slab. De ce e exact așa specificat, da? Cred că e vorba despre Isaac, ca în obținerea făgăduinței. Am înțeles. Obținerea făgăduinței pe care l-a avut ca fiu. Bun. Deci voi rămâne sigur la A. Rămâne sigur la A, da? Da. Isaac. Încă o dată, care a fost explicația la Isaac? Deci? Că el, ca copil al făgăduinței, putea să fie o variantă... Haideți să vă dau un Nu știu indici. exact, poate că mă încurc un pic. Da. Oricum, deci răspunsul a rămas răspunsul final A. Hai să vă dau un indiciu. La un moment dat, în Romani, capitolul 14, și chiar și în 1 Corinteni 8, Dumnezeu vorbește despre cei care mănâncă un anumit tip de mâncare ca fiind mai slabi. Vă aduceți aminte? Da. Vorbește despre cine mănâncă mai mult verdețuri. E vorba de Daniel aici. De ce da, și atunci Daniel, care a mâncat verdețuri, da, la Pavel l-ar putea, n-am fost atent, simplu cataloga, da? Nu e nicio problemă. Fiți foarte atent. La nivelul al treilea, noi lucrăm foarte mult mergem foarte mult pe gândire, pe logică. Da. Concentrați-vă foarte mult la lucrul acesta, da? Următoarea întrebare, cea de-a treia. Ce lege specială a dat Dumnezeu împotriva cultului lui Moloch? Varianta A, legea protejării proprietății. Varianta B, legea ceremonială a jertfelor. Varianta C, legea cu privire la sclavie. Varianta D, legea întâiului născut. Legea întâiului născut, cred că este vorba. Pentru ca să nu fie copii închinați lui Moloch și treba închinați lui Dumnezeu. Deci e varianta D. Care era legea aceasta? Vă aduceți aminte? Deci să pună deoparte pe fiecare întâi născut. Nu, dar Moloch. Copiii erau sacrificați lui Moloch și... Primul născut. Nu știu, asta nu știam, dar bănuiesc că este identificarea cu întâi născut. Deci rămân pe varianta D. Sigur că dacă ar fost toți sacrificați, da. Ar fi... toată specia ar fi pierit, da? Toată nația respectivă. Ok, deci care e răspunsul final? Varianta D, legea întâiului născut. E vorba că este... Legea întâiului născut, răspuns final, ne spune domnul Liviu. Ca și compensare. Am înțeles. E bine, Exod, capitolul 13, cu versetul 15, ne dă ceva detalii în direcția aceasta și răspunsul corect este varianta D, legea întâiului născut. Era foarte clar. Felicitări, avem 250 de puncte, da? 250 de puncte. Haideți să mergem la următoarea întrebare. O epistolă paulină pierdută a fost. O epistolă paulină pierdută. Varianta A, prima epistolă către Coloseni. Varianta B, epistola către credincioșii din Antiohia Siriei. Varianta C, prima epistolă către Filipeni. Sau varianta D, epistola către Laodiceni. Deci, epistola către Laodiceni nu există separat, a fost inclusă într-o epistolă asta și cred că este Filipeni. Și iar prima epistolă către Coloseni nu mai există o alta, după câte știu. Deci există doar una singură care a fost dată și e vorba de C-ul, deci rămân la C. Rămâneți la C? Pare mai logic. Prima epistolă către Filipeni, da? Da. E bine, și aici este un lucru foarte interesant. În Coloseni 4:16 este dat următorul detaliu. Zice așa: vă trimit vouă o epistolă și celor din Laodiceni una, iar apoi ei să vă dea vouă și voi să o dați lor, să o citiți. Da. Ei bine, se pare că epistola către Laodiceni nu a mai ajuns și nici până la noi astăzi nu a mai ajuns. Aceasta s-a pierdut pentru că noi nu mai știm de ea. Cu toate că a fost scrisă de Pavel. El a menționat despre ea, da? În Coloseni 4:16. Da. Da, asta e uneori ambigu întrebările de genul acesta. Păi nu, exact așa scrie în Coloseni capitolul. Da, dar după o anumită logică poate să existe o singură epistolă și anume cea
Păi nu, dacă el a spus, deci Pavel exact așa a spus, vă trimit vouă o epistolă și la odiceenilor o epistolă. După ce o citiți, o trimiteți pe voastră lor și ei să vă trimită vouă, pe lor vouă să o citiți. Da. Exact așa, da? Dacă vreți, vă citeți și din Biblie, da? Nu e niciun fel de problemă. Da? Mai departe. Da? Mergem mai departe. Bun. În timpul lui Moise au mai existat și alți profeți ai lui Dumnezeu. E întrebare, da? Au mai existat sau nu? Varianta A, nu. Varianta B, da, Aron și Maria. Varianta C, da, Oholiab și Bețaleel. Sau varianta D, da, 70 de persoane. Gândiți-vă, da? Nu trebuie să vă grăbiți. Nu se specifică proroceau. Era Balaam, în primul rând, care a fost proroc pe vremea lui Moise. Au mai fost cei doi care proroceau, cei doi, dar nu i-ați numit aici, e vorba despre cei care... Deci, dintre acestea care le avem aici, care credeți că... Cele 70 de persoane. Ok, deci rămâneți cu varianta D? Da, cele 70 de persoane. Cele 70 de persoane, da? Ei bine... Că voi lua din Duhul meu și voi pune de altul. Deci Duhul prorocic trebuia să fie dat. Am înțeles. Ok. Ei bine, vă aduceți aminte, aceste 70 de persoane, ce vârstă aveau? Erau mai bătrâni. Erau bătrâni, nu? 70 de bătrâni erau. Ceata celor 70 de bătrâni, care erau și sfătuitori, de cele mai multe ori. E bine, Numeri 11 cu 25 subliniază că varianta D e varianta corectă, da? 70 de persoane, felicitări. Felicitări, răspunsul a fost unul corect. Avem 300 de puncte. Dacă Câte întrebări mai sunt? Mai avem încă 2 întrebări. Dacă din aceste următoare 2 întrebări îmi dați ambele răspunsuri corecte, cu drag vă așteptăm și în marea finală, da? Haideți să vedem. Între jertfele zilnice aduse la sanctuar se număra și jertfa necurmată. De câte ori se aducea această jertfă într-o zi? Varianta A, o singură dată dimineața. Varianta B, dimineața și seara. Varianta C, o singură dată seara. Sau varianta D, dimineața, la prânz și seara. De câte ori se aducea jertfa necurmată? Dimineața și seara, varianta B. Varianta B, dimineața și seara, da? Răspuns final, da? Ei bine, răspunsul pe care mi l-ați dat este unul excelent, excelent, dimineața și seara, despre jertfa necurmată, da? Dimineața și seara. Ei bine, ultima întrebare s-ar putea să fie ușoară, pentru că deja mi-ați dat un răspuns din domeniul acesta, sau foarte aproape de această întrebare. Hai să vedem. Avem 350 de puncte. Dacă îmi dați răspunsul corect, prindeți marea finală, da? Cu ocazia însănătoșirii lui Ezechia, Domnul îi dă un semn de asigurare că promisiunea lui va fi împlinită. Care a fost acest semn? Soarele s-a mutat cu 7 trepte înapoi pe cadranul lui Ahaz. Asta a fost varianta A. Varianta B. Soarele s-a mutat cu 10 trepte înainte pe cadranul lui Ahaz. Varianta C. Soarele s-a mutat cu 10 trepte înapoi pe cadranul lui Ahaz. Varianta D. Soarele s-a mutat 7 trepte înainte pe cadranul lui Ahaz. E lejer varianta C. Am știut-o de la Varianta C, da, desigur. Era clar, răspuns corect și avem 400 de puncte. 400 de puncte, deja sunteți în marea finală. Cum vă simțiți? Acum destul de bine. Acum destul de bine, da? Da. Ei bine, pe lângă marea finală, cu drag vă oferim un voucher, de fapt 2 vouchere de 50 de lei din partea IT Galaxy și un voucher de 100 de lei din partea editurii Viață Sănătate. În total 200 de lei puteți face cumpărături de la cei 2 sponsori ai noștri și undeva la sfârșitul lunii iunie, încă nu am programat exact, vă așteptăm și în marea finală. Cum vi s-a părut? Mai bine, adică mai bine, m-am așteptat la chestia la 400 de puncte, atât am primit. Atâta v-ați așteptat, da? Ei bine, asta este Biblia, trebuie cercetată. Unele întrebări poate au fost mai grele, altele mai ușoare, depinde de cât a citit fiecare și de cât a cercetat, să zic așa, da? A dezbătut din Biblie, da? E bine, domnul Liviu, mulțumim că ați fost împreună cu noi. Și eu vă mulțumesc pentru invitație. Mult succes la studiu și la
cercetare până la sfârșitul lunii iunie, ca în marea finală să aveți din nou un rezultat foarte bun, da? Da. Succes pe mai departe. Vă mulțumesc. Și să ieșiți cu bine și din iarna aceasta, nu-i așa? Da, așa este. Doamnelor și domnilor, mulțumim că ați rămas alături de noi.